salut, dragi prieteni, bine v-am regăsit pe canalul Pigion Aurel. Sper să v-ați strâns ca mizerie și până prălirea asta este foarte mult praf. Porumbeii sunt afară eliberați. Mai sunt vreo 2-3 pe aici cu crescătorile. Vreo 2-3 mai sunt pe aici. Aici în boxe le-am făcut. Ăștia au făcut cuibul lângă cuibar, după cum se vede. La femeia asta am ouă. Aici mai avem încă un puișor. Femeia asta, o femelă de anul acesta. A doua serie de ouă de la ea. O să-i dau cuibar asta așa. Așa. Deci o să termin de făcut curățenie, cum am un pic aici pe jos, pe odihnitor le-am făcut curățenie. Deci revin cât de curând. Câte unii porumbei cam jumate, nu jumate, mai mult de jumate. Sunt în zbor. Ia uitați, când filmez acum este ora 5 și 20 seara. Clipul o să apară pe la 8 seara. Deci ia uitați cum în zbor. Bine că nu mai este nici căldura aia cum era. Este și un pic nici înnorat. Nici nu bate vântul, este chiar bine. Uitați. Doar la înălțime foarte mare. Deci da, băieți, am terminat de făcut curățenie. Am făcut tot un boxe. Și pe jos mai am decât de dat cu mătura pe aici. Puful ăla, praful ăla de pe jos. De asta pe aici, uitați-l. Și cam gata. Porumbeii sunt și acum în zbor. Ia uitați. Am un pui care și chiopătă. Uitați-l chiar acum ăsta de aici. Nu știu ce naiba are. Cred că s-a înțăpat azi în picior sau s-a lovit. Chiar nu știu. Deci da, băieții, cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like. Apăsați butonul de abonare, lăsați un comentariu ce părere aveți. Și ne revedem în următorul videoclip. Vă salut!